Bună seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la întâlnirea cu emisiunea Azi în Gorj la Târgu Jiu TV. Sunt Manuela Negru și în această seară vă propun o discuție interesantă cu domnul secretar general al PUSL Gorj, Tiberiu Grigoriu. Bună seara, bine ați venit! Bună seara, bine v-am găsit! Am observat o analiză postată pe o pagină de socializare de liderul organizației județene PUSL, domnul Dumitru Dan Miroiu, și mi s-a părut extrem de interesantă, privind modul în care a decurs votarea în județul Gorj în data istorică de 9 iunie 2024. Mai avem și alte puncte de vedere ale altor partide și aș cita dintr-un comunicat de presă recent trimis presei de către Organizația Județeană a Partidului Național Liberal, care începe în felul acesta: procesul electoral a fost grav viciat peste tot în județ, dar situația de la Târgu Jiu depășește orice limită. Saci cu voturi dați dispăruți, găsiți după ore de căutări, procese verbale incomplete, unele semnate chiar în alb, voturi modificate din pix, diferite față de voința oamenilor și de ce a fost menționat în raportul din noaptea alegerilor, iar cu fiecare oră în plus sunt descoperite și mai multe nereguli. Sunt evidențiate aici mai multe aspecte, dar ce mi-a atras atenția mie în mod, să zicem așa, evident, este numărul de peste 227 de nereguli pe care le-a sesizat PNL Gorj Biroului Electoral Central. Probabil că se așteaptă rezultatele acestor sesizări sau un răspuns din partea Biroului Electoral Central, dacă la Biroul Electoral Județean nu s-a rezolvat nimic în acest sens. Secretarul general PUSL Gorj, Tiberiu Grigoriu, prezent în studioul de televiziune Târgu Jiu TV, vine cu o analiză a organizației din care face parte și pe care, de care eu am amintit ceva mai devreme. Pentru că și reprezentanții acestui partid au sesizat anumite lucruri pe care le consideră dumnealor incorrecte și vreau să discutăm și despre acestea, chiar dacă au trecut 10 zile de la această dată istorică, 9 iunie, ziua alegerilor locale în România, ziua alegerilor europarlamentare puse în umbră cumva de alegerile locale, pentru că oamenii au venit mai mult să voteze aleșii locali, ar trebui să voteze și pe cei care ne reprezintă în Parlamentul European, dar asta este o altă problemă. Domnule Tiberiu Grigoriu, ce ați semnalat dumneavoastră și, bineînțeles, dacă sesizările pe care le-ați făcut au avut vreun ecou, în sensul că ați primit un răspuns măcar la ceea ce ați observat dumneavoastră și ați transmis Biroului Electoral Județean? La noi treaba asta s-a cam împărțit în două. S-a împărțit în ceva care era logic pe undeva, pentru că am urmărit evoluția în timp a modului în care au fost prezentate aceste acte normative care au însoțit procesul electoral și care teoretic trebuia să-l idoneze într-un mod frumos, organizat, logic, într-un mod corect, în primul rând. Și a doua parte a fost când am încercat să facem o aplicație practică la ceea ce era. Și mă rog, încă mai este legislația aceasta electorală care a însoțit procesul de vot. În primul rând, noi am fost foarte surprinși, deși nu foarte tare, pentru că aveam niște experiențe anterioare, că am observat de-a lungul timpului că întotdeauna legislația electorală trebuie schimbată cum le convine celor de la putere, nu trebuie schimbată cum e corect, nu trebuie schimbată cum e legal, devine legal. Asta înseamnă că cei de la putere au făcut o legislație care le-a fost favorabilă. Cei de la putere fac o legislație care să le fie permanent favorabilă, inclusiv de această dată. Lucru care a fost consfințit prin acea ordonanță 21, care este specială
pentru alegerile de acum, da? Am văzut cum s-a făcut această comasare, deși comasarea asta n-avea nicio explicație logică pentru poporul de rând, era doar făcută la jmechereală ca să câștige unii. E foarte greu de spus, dom'le, știi că am făcut asta ca să fie cât mai multă lume la vot. Dom'le, dacă erai hotărât să aduci lumea cât mai multă la vot, făceai votul obligatoriu și se rezolva. Da? Deci, din punctul ăsta de vedere, scuzele astea de doi bani, șmecherelile astea pe față, domnule, e alba neagră pe față, ți întoarce portofelul în față, că nu e așa, că nu e cum zici tu, e cum vreau eu să fie. Păi e cum vrei tu pentru că ești la putere, dar aia nu înseamnă că ai și dreptate. Și am observat de-a lungul timpului că această legislație este întotdeauna modificată de așa manieră să convină unora. Și nu numai asta, dar este și discriminatorie. Deci pe ce vreau să spun pe tema asta este că discriminarea apare între, în primul rând, între competitori, mai mari așa, e și în al doilea rând, între competitorii mari și cei mici. Un exemplu. A venit legislația și a zis în felul următor. Nene, o să ținem cont de niște rezultate ale unor alegeri de acum 4 ani, nu știu de ce nu 40, a rămas 4, că dom'le, știi că ăia au fost, că ăia pe dincolo. Nu, problema se pune în felul următor. Nene, de-aia sunt alegeri, se dă restart, deci se ia de la zero totul. În momentul în care tu faci astfel de criterii, introduci, piedici, în primul și în primul rând, în fața celor care vin partide noi, vin formațiuni politice noi, care sunt din start nemulțumite de ceea ce au fost până acum. Deci, cu alte cuvinte, tu îți pui aceste bețe în roate propriei opoziții. Păi în baza a ce? Care din regulile democrației, din democrației te lasă să faci chestia asta? O faci numai pentru că poți, pentru că ai tupeu, pentru că ești un obraznic și un nesimțit. Pentru că nu există nicio explicație logică alta decât ceea ce am zis eu până acum. Îmi pare rău că am folosit cuvinte dure, dar din păcate sunt cuvintele uneia care este doar observator la ce se întâmplă. Și în momentul în care ăstea sunt concluziile, vă dați seama care este realitatea în asemenea situații. Este foarte clar că alegerile au fost făcute ușor, ușor de așa manieră încât să fie fraudate. Fraudabile. A fost posibilă această fraudare, domnule Tiberiu Grigoriu, pentru că au fost validate rezultatele de biroul electoral județean. Mă rog, nici nu s-a rezolvat nimic aici, chiar dacă au fost ceva nemulțumiri, chiar și proteste, a rămas așa cum a fost după sigur. Acum, ziua de 9 iunie. Nu s-a modificat nimic la Gorj. Credeți? Sau sunt speranțe că demersurile dumneavoastră, pentru că din ce am văzut din postarea pe care a realizat-o Dan Dumitru Miroiu pe pagina de socializare, s-au făcut niște demersuri și de către dumneavoastră și de către liberali și poate și de alte formațiuni politice. Și s-au făcut niște demersuri pentru a afla, are în fire numărate voturile, că de fapt asta era ideea. Nu am vrut de renumărarea voturilor, pentru că noi n-am ajuns până acolo. Noi am arătat că există tentative de fraudare din timp. Că sunt posibile. Dar acum, dacă au avut loc sau nu au avut loc? Păi, sau dacă s-au concretizat tentativele? Aveți o altă explicație pentru care un singur agent electoral, un singur competitor electoral are mai mulți reprezentanți camuflați în secție? La ce vă referiți, domnule Tiberiu? Păi depinde. Camuflați în ce? În șotrun, ar spune un prieten al meu, deși nu-i frumos. Dar știți, m-am întrebat și eu așa, ca omul care are doi neuroni, dintre care măcar unul nu-i funcționează.
m-am uitat în birouri. Cine e prin birouri? Păi a fost PSD-ul, a fost PNL-ul. Reprezentanții tot... A, spuneți în birourile electorale județene. Da, au fost cei trei reprezentanți ai unui singur competitor electoral și în birourile de circumscripție a fost la fel și așa, pentru că au fost aceiași. A cunoașteți oameni, ce vreți să spuneți, că sunt oameni membri de partid? Mă refer la componență politică a birourilor. Așa. Deci, din punctul ăsta de vedere, stai și te gândești la un moment dat, când vezi acolo, pare rău că trebuie să dau exemplul ăsta, dar e situația concretă. Eu doar comentez ca observator, nu am avut nicio intervenție în sensul ăsta, pentru că n-am putut în primul rând. Deci când vezi acolo că ai Asociația Albanezilor, nu am nimic cu ei, să le dea Dumnezeu sănătate, din partea mea e ok. Dar nici nu pot să nu constat, că albanezii, după ultimul recensământ, erau vreo 600 de oameni. Mari și tari. Da, o să este și în postare. S-au întâlnit în birouri electorale de circunscripție reprezentanții unor competitori inexistenți de această dată, Asociația Liga Albanezilor din România. Gândiți-vă că această asociație a avut mii și mii de oameni care au fost reprezentanții ALAR în secțiile de votare, în birourile de circunscripție, în birourile județene și așa mai departe, inclusiv în birou electoral central. Au fost verificate aceste asociații privind componența și, vă rog, membrii care intră? Spuneți-mi și mie, dacă au fost 600 mari și tari, păi la alții ai cui erau? Da? Ai cui erau ei alții? Dacă 600 în România, miile alelalte, ai cui sunt? Și mai ales de ce? Alt aspect. La fel treaba cu ALAR-ul, dom'le, ei sunt absolut ok, numai că eu nu mi-aduc aminte să fi văzut vreodată în Gorj un singur competitor politic la alegeri, indiferent de nivel, primar, consiliu local, ce doriți dumneavoastră, care să vină din partea Asociației Albanezilor. Spuneți că aici a fost... Pe cine a reprezentat oamenii în secție? Dar trebuie să căutăm, să găsim această asociație. Cine? Păi degeaba o găsim. Degeaba o găsim, pentru că... Vezi? Sau nu răspunde nimeni la telefon? Vedeți, n-au sediu, nu au nimic? Vedeți, eu zic în felul următor. Să ne spună ce? Să ne spună că 600 în toată țara și că au câteva mii care au fost la secțiile de vot? Deci artificial... Este o evidență, este o chestie pe care... Deci e un rezultat pe care mi-l dă aritmetica, nici măcar analize mai speciale cu, dom'le, știți, analiză matematică integrale de nu știu care, de volum, de... Bun. Deci nici măcar asta. Deci e o simplă aritmetică și spune foarte clar. Cine sunt ăștia 600? Să zicem că de la cel cu barba sură până la ăla micu, așa... Sunt 600. Îi băgăm pe toți la secție. Ok, că n-are 18 ani, lasă, treacă de așa. Deci, cine să-i luați? Pe cine reprezintă? Ce rezultate a obținut pe USL, domnule Tiberiu Grigoriu? Pe USL-ul, aici sunteți este... Sunteți în rândul partidelor mici și asta spuneți că v-au defavorizat cumva da, și sunt convins că da. Actele normative privind sunt organizarea alegerilor. Da, gândiți-vă că dintr-o dată niște alegeri care erau în septembrie ne-au fost duse în iunie. A fost devansate. Și automat s-au cam terminat niște chestii. N-ați avut să o pregătiți. Dar mai este o întrebare, domnule Grigoriu. De ce partidele și mici și unele chiar și mari nu se pregătesc timp de 4 ani pentru următoarele alegeri? Pentru... Și deodată, atunci cu o săptămână, două, lună, trei înainte, atunci caută candidați, există o febră a căutărilor, unii se duc dintr-o parte într-alta. De ce timp de 4 ani nu-și fac temele partidele? Fie mari, fie mici, că nici cele mari n-au avut de multe ori candidați. N-ați văzut că abia i-au importat pe unii și i-au pus în fruntea listei. Deci n-au avut timp 30 de ani să-și caute niște candidați. Dar, deci partide foarte mari, da? Da. Și celelalte mici, adică eu zic că temele trebuie făcute din timp. Da, numai că vedeți dumneavoastră, cei care sunt mari și au organizații deja lucrează altfel decât alții mici care erau de la zero.
Pentru că noi... Una este să destelinești pământul și una este să ai pământul muncit. Așa exact. Este. Deci noi am luat-o de la zero. Noi a trebuit să mergem pe urmele altora care au dispărut, să facem iarăși treburile de la zero și la București și aici, să o luăm. Vă dați seama că noi când am preluat această organizație, când am reînființat această organizație, am luat-o efectiv de la zero. Scuze. Deci ar fi fost normal ca celelalte filiale anterioare să fi lăsat ceva în urmă. Nu ziceam să ne fi lăsat un sediu frumos, elegant, cum era normal. Nu. Dar măcar este un amatorism politic, domnule Tiberiu Grigoriu. Eu remarc lucrul acesta la toate formațiunile politice. La toate și la toate nivelurile. Mai că diferă, să zicem, gradul de amatorism. Că de profesionalism politic e cam greu de vorbit. Iertați-mă, vi se pare că domnul Ciolacu sau domnul Ciucă sunt mari experți în doctrine și ideologii? Nu prea umblu cu păreri, umblu cu certitudini. În general, de aia spun și eu, de mi se pare că sunt mari experți în doctrini și ideologii. Eu sunt ferm convins că dacă îi întrebați definiția din Dex a politicii, la revedere, li s-a rupt filmul. Definiția ca definiția practică ne omoară. Sigur că da. Deci, din punctul ăsta de vedere, amatorismul e o chestie care însoțește, hai să-i zicem, în clasa politică, deși jignesc anumite cuvinte. Pentru mine... Nu mă iertați, dar partidele astea care, mamă, cu mai, ștai, cu mine, astea nu sunt partide, astea sunt federații de găști. Pentru că nu pot să facă dovada că în afară de hârtiile care demonstrează că sunt partide, ei chiar sunt partide. Ele chiar sunt partide. Ele nu au o doctrină, ele nu au o... o anumită istorie. Deci îmi vine mie PNL-ul că, dom'le, și eu am 150 de ani de istorie. Mă, nene, mai bine tăceam. Pentru că tu ești ăla care l-ai făcut țândăr pe Cuza și îl iubi de popor. Tu n-ai fost așa iubit de popor. Cine mai stă, domnule Grigoriu, să studieze partidele noastre și din punct de vedere al istoriei lor? Îl avem în direct pe domnul Cosmin Țârvuloiu, candidat la Consiliul Local, au și obținut un mandat la Târgu Jiu. Bună seara, domnule Cosmin Țârvuloiu. Sărmâine, bună seara. Bună seara și invitatul dumneavoastră. Acum am tras pe dreapta, sunt în mașină, nu v-am urmărit, îmi cer scuze. Bună seara. Dar salut pe domnul sau doamna pe care... Domnul Tiberiu Grigoriu de la PUSL, secretar general al Organizației Județene. Vorbeam despre modul în care s-au desfășurat alegerile în data de 9 iunie în România, dar în mod evident în județul Gorj. Știu că și Partidul Național Liberal filiala Gorj a înaintat niște sesizări privind peste 227 de nereguli sau fraude petrecute în secțiile de votare din Târgu Jiu. Nu știu dacă le numărăm și pe cele din județ, dacă noastră ați făcut o statistică, noastră ați făcut această numărare. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă după aceste sesizări pe care le-a făcut Partidul Național Liberal, Organizația Gorj Județeană Gorj, la Biroul Electoral Județean, la Biroul Electoral Central? Da. Cred că nu este nimeni străin de tot ceea ce s-a întâmplat în scrutinul din 9. Toți cei care sunt în acest spectru politic, fie participanți, fie cei care au dezbătut această problemă. Însă nu a fost niciodată mai clar decât la alegerile pentru primăria Târgu Jiu, pentru primarul municipiului Târgu Jiu. Marcel Romanescu a fost declarat primar cu 11.700 și cred că 11.777 de voturi, n-aș vrea să greșesc. Cert este că mai puține decât au obținut în 2020. Pe un fond de nemulțumire și suspiciune de fraudare de alegeri. Prin urmare, au votat 33.000 de votanți au fost, din care se pare că 20.000 nu au votat cu actuala administrație. Ceea ce pe actuala administrație vine cu o presiune.
Va fi interesant de văzut dacă Romanescu va avea un mandat care va dori să plătească poliție celor care nu l-au votat sau va convinge cei 20 de oameni, de cetățeni. Credeți în solicitarea dumneavoastră, domnule Țârvoloiu, credeți în solicitarea liberalilor privind anularea alegerilor locale de la Târgu Jiu? Este posibil să se ia o decizie de Biroul Electoral Central în acest sens? Sau este doar o solicitare și știați deja verdictul că nu va fi rezolvată? Noi am făcut toate demersurile necesare pentru a scoate la iveală și electoratul să nu fie oarecum mințit. Și în condițiile în care în 1989 oamenii au murit la revoluție pentru tocmai pentru acest drept, dreptul constituțional de a vota, cred că este nedrept să nu aflăm adevărul și nu știu de ce se ascunde acest lucru, pentru că până la urmă, vedeți noastră, așa cum și invitatul noastră și eu, cred că ne doream să aflăm în mod clar și în mod concret adevărul pe o numărătoare. Noi am dorit pe toate secțiile, însă nu s-a obținut nici măcar pe o secție, decât pe o secție, secția numărul 6, acolo unde au fost autosezizați cu privire la faptul că gruparea UDMR a obținut cu tot undeva, mai știu câte voturi, 130 și ceva, în comparație cu PNL-ul care a avut 6. Prin urmare, era clar că aici a fost o problemă. Acea secție s-a renumărat, era vorba de Consiliul Județean acolo și s-a sesizat această problemă. Însă, ele au fost nenumărate probleme, de la un proces verbal care a fost încărcat în AEP, Autoritatea Electorală Permanentă, care, un proces verbal, asta este unul dintre cele mai mari dovezi de fraudă. S-a încărcat un proces verbal care conținea toate semnăturile membrilor din secția de votare, însă nu avea și cifre. Ce să înțelegem? Că acel proces verbal a fost completat pe urmă, bineînțeles. Este vorba de secția numărul 25. Și nenumărate alte probleme, cred că în toate secțiile au fost probleme, cu modificări în buletinul de vot, cu cifre schimbate, cu chei care nu au bătut, cu acea bâlbă și așa acea brambureală care a fost în biroul local de circumscripție, în care nu se găsea un sac de voturi pentru Consiliul Județean și s-a căutat după el, cred că, mai bine de jumătate de zi. Ce vor crede cetățenii cu drept de vot, domnule Cosmin Țârvuloiu? Că este benefic sau aici este problema? Să mai vină aici să mai voteze problem. Și la alegerile prezidențiale, exact. Și la alegerile generale din România, dacă sunt astfel de suspiciuni din partea dumneavoastră, a celor care reprezentați partidele, aflate și la putere, aflate și acum la putere, aflate și în viitor la putere, ce vor crede cetățenii cu drept de vot? Aici este marea problemă, fiindcă odată ce li s-a răpit acest drept de a afla adevărul, lumea așa nu era, cum să zic, prea hotărâtă să vină la vot. Însă această atitudine de a masca adevărul nu face decât să cetățenii, și acum nu vorbesc numai de electoratul PNL, USL sau PSD, toți cei care au fost prezenți la urne. Era drept ca ei să afle adevărul și să fie o renumărare a voturilor, pentru că era foarte posibil, știm bine cum este și la școală, când ceri o mărire, e posibil să ai notă de trecere sau e posibil să nu o ai. Așa că era foarte probabil ca unele dintre partide să fie vitejite, sau poate chiar și noi. Însă noi nu am dorit altceva decât să aflăm adevărul. Renumărarea voturilor și va fost respinsă această solicitare de către Biroul Electoral Județean, Biroul Electoral de Circumscripție Municipală, deci n-ați reușit nimic în județul Gorj cu acest demers. Mai aveți o rază de speranță de la Biroul Electoral Central sau este doar un demers ca să arătați că doriți să aflați adevărul, dar... Bineînțeles, nu
Noi nu vom conteni să sperăm decât după ce se va încheia acest lucru. Într-un comentariu cineva ne semnalează că fraude există de 33 de ani. Știți bine cu toții că cum veneau autocarele cu votanți la diferite secții cu știrea MAI, IPJ, SRI. Deci... Da. Probabil este mai bine informat și știu, acum, am auzit și eu. Cetățenii, oamenii însă, își spun părerea acum dacă au curaj. Dacă n-au curaj, o țin pentru dumnealor. Vă provoc la un exercițiu și pe dumneavoastră și pe dumneavoastră și pe toți cei care ne văd. Să intre pe site-ul AEP, da? Și să acolo au disponibile procesele verbale din toată țara. Și să verifice dacă într-un județ găsesc mai multe procese verbale modificate ca și la noi. Nu există. Eu suntem campioni? Gorjul este campion? Bineînțeles, bineînțeles. Nu sunt, în foarte mică măsură, sunt județe în care au fost modificate, dar la noi v-aș ruga să faceți, să analizați în antiteză acest lucru și să vedeți că la toate secțiile au fost făcute modificări. Drept pentru care aveam o suspiciune legitimă asupra acestui aspect. Conducerea centrală a Partidului Național Liberal vă susține? Vă susține conducerea centrală a Partidului Național Liberal sau pur și simplu că sunt anumite informații, așa, cum se le spunem și noi pe surse, că domnul Ciuca a transmis conducerii județene a PNL să o lase mai ușor cu, mă rog, cu proteste, cu una cu alta, să se liniștească lucrurile la Gorj ca să nu se strice probabil alianța Doamna de la București. Nu. Doamna Negru, sunt un om liber, sunt într-un partid liberal. Niciodată, vreodată, nu mi-a pus cineva cuvintele în gură și niciodată nu m-a obstrucționat să vorbesc ceea ce cred și ceea ce gândesc. Prin urmare, nu am cunoștință și nu cred să existe acest lucru. Ori de câte ori voi avea posibilitatea să vorbesc, o să vorbesc cu cuvintele mele și tot ceea ce gândesc eu. Nu o să mi se pună vreodată cuvinte în gură. Am înțeles, domnule Cosmin Sârvuloiu, acum că ați reușit să deveniți consilier local la Târgu Jiu, veți prelua mandatul peste câteva luni. Până atunci ce faceți? Până atunci îmi desfășor activitatea așa cum am făcut-o de în anul 2000. Am o activitate de prestare de servicii, așa că pentru mine nu este o problemă asta. Nu este un mijloc de a-mi câștiga existența politicului. Mă gândeam că nu este dacă, acum dacă cei care au câștigat sau au devenit consilieri în urma alegerilor 9 iunie și scriu, eu știu, ideile și mai bine, se mai documentează atunci când vor intra în pâine ca și consilieri locali, dumneavoastră și viitorii primari și viitorii consilieri locali și județeni vor trece direct la acțiune, adică nu stau atunci să vadă legislație, să vadă modul cum se fac ședințele, când se întrunesc, de câte ori, cum se lucrează pe comisii, ce se discută în comisii. Adică să se ducă cumva destul de bine pregătiți privind chestiunile acestea administrative. Fără doar și poate. Fără doar și poate. Și nu ar trebui în primele săptămâni, primele luni să fie un antrenament. Exact ce spuneați mai devreme, cum se zice, să intri direct în pâine și să te folosești de expertiza fiecăruia în domeniul pe care îl stăpânește și în domeniul pe care poate să se sprijine conducerea și, bineînțeles, că pentru cetățeni și în slujba lor. Da. Mă gândeam că veți fi acceptat sau veți face solicitări noi consilieri locali, cei care n-ați mai activat vreodată în vreun consiliu local, să fiți prezenți la viitoarele ședințe de consiliu local, în fiecare localitate, ca să vedeți cum se comportă consilierii și să preluați așa din această desfășurare de activitate de consilier. Pentru că în unele localități și la Târgu Jiu se întâmplă totul online. Nu știu. Noastră... Da, asta este un aspect. Ce... Adică am rămas așa cantonați în pandemie și am rămas cumva acolo, da, pe butonul... Exact. Nu eram prezent înainte de pandemie, nu eram prezent într-un partid politic, dar însă urmăream
și cred că pe pagina de Facebook a lui Narcis Daju, în care se transmiteau direct ședințele de Consiliu. Și în orice moment, orice cetățean putea să se informeze cu privire la lista pe care a votat-o, dacă își face treaba, dacă aduce amendamente, dacă aduce proiecte și așa mai departe. Însă, în momentul de față, e adevărat ce spuneți, după, în timpul pandemiei și până în prezent, lucrul acesta se întâmplă în orb. Noi nu cunoaștem nimic ce se întâmplă acolo, decât putem vedea niște hotărâri de Consiliu Local care sunt publicate pe, sau nu, pe site-ul primăriei municipiului Târgu Jiu și cam atât. Deci problema e cu transparența. Da. Veți solicita absolut lucrul acesta să fie organizate și cu prezența cetățenilor, da, și să fie totuși transmise în direct pe o platformă, exact, pe o cred pagină de socializare, că primăria Târgu Jiu are pagină de socializare, să transmită informațiile oficiale și întrunirile acestea ale consilierilor, să le vedem în orice colț de lume. Sigur că da. Asta este o transparență și dă dovadă faptul că municipalitatea, administrația publică locală îi pasă de cetățeni și de cei care, într-o măsură mai mare sau mai mică, i-a votat. Mai am o întrebare. De ce reprezentanții partidelor politice care s-au arătat nemulțumiți de organizarea alegerilor și de desfășurarea scrutinului din 9 iunie nu s-au unit după aceea să facă niște sesizări comune, să aibă niște acțiuni, eu știu, cu un ecou mai puternic, astfel încât să nu fie așa o opinie generală, domnule, s-a fraudat, dar nu se poate demonstra. Pentru că așa vede orice cine și eu la fel. Spun unii oameni, unii politicieni că s-a fraudat, dar când să vedem cum și așa, nu mai reușim să... Și zic, așa când a spune și eu că plouă la Polul Nord, dar n-am cum să dovedesc că plouă la Polul Nord și nu ninge. Știți cum e? Până la urmă, toate vorbele acestea, noi în momentul de față vorbim niște aspecte care nu pot fi angrenate într-o realitate justificată cu privire la aspectul acesta. Dacă nu există legislație care să vă ajute să verificați sau instituții care să vină în sprijinul aflării adevărului? Sigur, noi am făcut demersurile cele care le avem la dispoziție. Însă se pare că nu, și știm bine că cei care s-au împotrivit, și asta ne creează niște semne de întrebare și practic prefigurează majoritate, cei care s-au împotrivit de fapt pentru numărarea voturilor a fost USR-ul, PMP-ul, PNL-ul și cam atât. Toți ceilalți și președinta de secție, președinta de circumscripție. Însă toți ceilalți, Partidul Verde, PSD-ul și toți ceilalți, au votat împotrivă. Prin urmare, ce aș putea crede eu în momentul de față? Că se prefigurează niște alianțe, o majoritate între aceste partide. Sigur. Pentru că, vă repet, vorbeam la început, faptul că toți ar fi trebuit să fim transparenți și să ne dorim același lucru. O renumărare și în felul acesta avem o raportare exactă. Spuneți în comunicatul de presă al PNL Goș că ați formulat mai multe plângeri penale cu privire la fraudele întâmplate în noaptea votului. Aveți informații privind demararea unei cercetări? O da, anchetă? Cunosc acest lucru, însă nu sunt în măsură să vă... Iar apelul despre care vorbeam aparține chiar și formațiunii dumneavoastră. Spun liberalii că fac apel la toți candidații și la toate partidele politice, celor care nu sunt complici la această fraudă electorală majoră, să acționeze cu bună credință și să ceară renumărarea voturilor sau anularea și reluarea alegerilor în Târgu Jiu și în județul Gorj. Este și domnul Tiberiu Grigoriu. Dori să îi adresați o întrebare domnului Cosmin Sârvuloiu, că noi aici la Târgu Jiu TV mai și unim oamenii, îi mai punem în legătură pe unii cu ceilalți, astfel încât să avem discuții constructive. Nu neapărat o întrebare, ci aș vrea ca să îl asigur de întreaga simpatie a mea față de demersul domniei sale și al partidului. Dar părerea mea e că este sortită eșecului, pentru că a trecut suficient de mult timp ca să se poată aranja treburile de așa manieră încât puteți să numărați dumneavoastră cât doriți, că tot ce trebuie iasă.
Sunt ferm convins că deja s-au făcut toate demersurile necesare și să știți că posibilitățile tehnologice sunt absolut suficiente ca să se poată rezolva treaba foarte rapid. Știți? Deci s-a tras de timp ca să se poată face treburile acolo unde erau punctele slabe și părerea mea e că s-a rezolvat deja. Cum rămâne orice, cu prezidențialele? Orice numerotare sau următoarele alegeri? Să știți că nu. Părerea mea e că nu și mai are nicio valoare. Ce se va întâmpla la următoarele alegeri? Domnule Itorim, domnule Țârvuloiu? Păi tot ca până acum. Adică acolo unde s-a putut s-a furat, unde nu. Păi lămuriți-mă o mică întrebare. Dumneavoastră aveți un răspuns, domnul Țârvuloiu? De ce în secțiile de vot, în diverse birouri de-astea de circumscripții electorale, de ce un competitor electoral are mai mulți reprezentanți? De ce nu se face unul la unul? Mă, nene, sunt un competitor, am un reprezentant. Dar v-ați lămurit? De ce unii sunt mai presus de lege, sunt mai presus de bun simț, sunt mai presus de... Noi vorbim acum, eu acum vorbesc de Partidul Național Liberal, domnul Coru. Este adevărat ceea ce spuneți dumneavoastră și vă spun că în multe secții noi am avut un titular în secție, însă am avut și un observator, fie el candidat, pentru că și candidații au avut posibilitatea să sigur fie că da. Ca și pe post de observator. Însă observatorul nu are obligația să numai așa cum îi și spune titulatura de observator să observe și să nu pună mâna pe vot. Însă din câte mi-au spus și titularii din alte secții și din ce mi-au spus colegii, este adevărat că lucrul acesta nu s-a întâmplat. De asemenea, din discuțiile care le-am purtat cu titularii noștri în secții, cei 58, mi-au spus la unison aproape toți faptul că aceste buletine de vot nu au fost așa cum scrie în norme și în ghidul. Buletinul de vot nu a fost prezentat membrilor comisiei așa cum era normal. Sus, cu brațele în sus, să se vadă. Nu a fost arătat cum a fost aplicat votul, da? Nu, exact. De aici asta doi am să avut o mare suspiciune. Dar pentru de ce? Și nimeni nu putea să intervină când să-și facă datoria să-l prezinte? Poftiți? Nu putea să intervină nimeni să prezinte votul? Eu am făcut-o, acolo am fost și eu ca și observator într-o secție de votare și de la început am vorbit cu domnul președinte și cu membrii din comisie că am pretenția să se întâmple acest lucru. Ca votul să se ridice de fie de președinte, fie de locțitor, către membrii comisiei, către membrii din secție și să se ducă votul spre grămada acolo unde s-a aplicat ștampila. Lucrul acesta s-a desfășurat de la începutul numărătorii până la sfârșit. Și s-au numărat voturi în mai multe rânduri. Însă, asta s-a întâmplat în secția unde am fost eu. Însă, în majoritatea textelor a fost o degringoladă, a fost un haos. Mulțumesc foarte mult pentru intervenția dumneavoastră. Nu știu dacă v-am răspuns și vă mulțumesc, domnul Grigoriu. Mulțumesc domnul Țârvuloiu. Mulțumesc frumos. Candidat la Consiliul Local din partea PNL și câștigător al unui mandat pentru perioada 2024-2028. Să emitem niște concluzii la finalul discuției, domnule Tiberiu Grigoriu, despre organizarea alegerilor și dacă, eu știu, mai are rost ca cetățeanul cu drept de vot să se prezinte sau trebuie eu să... Eu am jurat că nu mai merg la vot. Cum să merg la vot? M-am jurat că nu mai merg la vot. A dumneavoastră? N-am ajuns să-și bată joc țara asta atât de mult de mine. Mă rog, unii din țara asta. Țara săracă n-are nicio. Sunteți foarte dezamăgit. Nu dezamăgit. Vedeți, ca să fii dezamăgit trebuie să te amăgească altcineva înainte. Nu. Dar văd care este toată treaba, care este involuția activității
așa zis, politice de la noi din țară. Și mă... Da, cred că au fost atipice alegerile din 9 iunie. Au fost organizate în așa fel încât toată lumea cumva s-a minunat că nu au fost nici rezultatele date imediat. Am avut rezultate parțiale, iar rezultate parțiale, rezultate parțiale. Trebuia rezolvate niște treburi. Pe când altă dată, în trecut, imediat, a doua zi până la prânz, știam clar câte voturi, toate erau... Nu se mai stătea. Adică după o săptămână să fie anunțate alegerile, rezultatele complete, adică... Și așa nu s-a întâmplat. Deci a fost așa o tărăgânare, s-a alungit numărarea aceasta și anunțarea... Nu știu ce a fost așa de greu, pentru că cetățenii n-au fost mulți la secție de votare, dar foarte puțin mai mult decât în 2024, în decembrie, la alegeri generale. Deci... sau la celelalte alegeri locale, că și atunci au fost puțini. Deci, cu toată dorința de a se participa la vot pentru a legitima și mai bine alegerile locale și cele europarlamentare, v-am spus, nu s-a făcut deloc campanie în Gorj. Să vă dau un exemplu, că ziceați cum e treaba, că ce face administrația, ce fac ăștia. Păi să vă dau un exemplu. Să se școlească deci, noi candidați, noi consilieri. Mai iurea. Să știți că de multe ori pentru a face ceva ai nevoie și de un anumit echipament. Haideți ca să vă dau un exemplu cam ce demersuri am făcut noi și ce rezultat au avut. La un moment dat s-a făcut un birou de circumscripție electorală la Comuna Aninoasa, ca să avem speța exactă. Și ca o consecință, deci binișor înainte de a începe procesul electoral, ăsta e mai seriosul. Și observat că acolo sunt mai mulți reprezentanți pentru același candidat electoral și din competitor electoral și din punctul ăsta de vedere mie nu mi s-a părut corect. Concret avem Alianța Dreapta Unită. Alianța Dreapta Unită este o alianță, nu un partid. Am reținut că asta s-a mai spus și la celelalte alianțe, că l-o să participe asta, la alianță unul singur, erau câte doi sau poate trei sau poate da, s-a întâmplat lucrul acesta. Bun. Bine, aici ține de organizare, adică cineva nu a respectat. Nu, aia presupune de o lege care poate fi atât de bine interpretată cu ghilimele de rigoare, încât îți permite astfel de șmecherii. Da. Deci n-ai ce căuta cu trei acolo. Concluzia este? Ce s-a zis? O secundă, o să vă placă. Și am spus clar, nene, un singur competitor trebuie să aibă un singur reprezentant. Că așa e frumos, așa e în tenis. A ajuns contestația mea la Biroul Electoral de Circumscripție Județeană Gorj. Și au ajuns băieții la concluzia după ce au ocolit bine problema, nu cumva să îi deranjeze. Îi sintetizați așa că... Sigur. Aveți acolo compuneri uriașe. Așa că în mod corect a fost completat biroul electoral. Deci e bine așa. Am reținut. Și că se respinge, bineînțeles, contestația. E, ce n-au știut domniile lor este că vreo câteva zile mai târziu vine Becu, adică tata lor. Și zice în felul următor. Într-un comunicat de presă, în data de 30.04.2024, zice în felul următor. Că alianțele electorale vor fi reprezentante în birou electoral pentru secții de votare și deci automat toată structura, da, de către un singur membru. Da, da, degeaba, indiferent de numărul partidelor politice. Degeaba zice Bec dacă alte secții de votare au făcut altceva. Așa. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Tiberiu Vitoriu. Timpul nostru... Asta e legea. Atât a fost pentru ediția în această seară a emisiunii Azi în Gorj. Ne dorim totuși o politică corectă, alegeri organizate ca la carte în viitor, cetățenii cu drept de vot care să se prezinte, să-și exercite acest drept constituțional și noi să avem niște beneficii după alegerile acestea, adică proiecte realizate, infrastructură extraordinară, să nu mai avem așa un trafic infernal cum este la Târgu Jiu și în alte zone și multe altele. Dar mai așteptăm, poate la după următoarele alegeri ne luminăm și mai bine. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenția acordată în această seară emisiunii Azi în Gorj. Nu uitați, aici căutăm și spunem adevărul pentru că acesta iunește pe oamenii buni. Vă mulțumesc!